Survivor. Ce a început să deplaseze deja este pe partea stângă. Războiul psihologii nu întârzie să apară. Deocamdată la adresa lui Robert, pentru că el este singurul care face proba de finală în acest moment. Vine și Jorge. Deplasează iată pe Tulicea, care au ieșit practic în cele din urmă cele două pile să fie plasate. Se aude acum cu încurajări. Robert temporizează, iată, vedem un Robert Moscani, Robert Sonic foarte temperat, însă bila s-a dus din nou pe făgaș. Vine Jorge, răschină. Acum și pentru faimoși putem să asistăm la a patra egalitate sau să meargă războinicii mai departe. Ieremia ești. Însă, orice mișcare te poate debalansa acolo. Duel al nervilor, duel al concentrării.